Minunată plaja Baciue. Ce impresie aveți aici? Doamna Balan, cum îi se pare aici? Foarte frumos. Este o uvă foarte mică, dar frumoasă. Apă verde de cristal. Multă lume aici scobărâtă. Cu mașinile lor, avem și un bar aici. Minunată insula Corțula. Uitați-vă aici ce apă. Apa de pietriș, aproape de nisip. Sandra merge să se scufunde cu Flavius. Acolo eu nu știu ce insulă o fi aia, Lastovo. Nemaipomenit ce priveliște de aici.